Salutare tuturor! Astăzi vom pregăti un cușcuș de conopidă cu brânză halloumi. Luați o conopidă mică, curățați-o și desfaceți-o în buchețele mici. Spălați conopida și scurgeți-o. Pe urmă, puneți-o în 2 etape într-un robot de bucătărie și tocați-o aproximativ 10 secunde până când obțineți o textură măruntă precum cușcușul. Într-o tigaie încingeți 50 de ml ulei de măsline. Pe urmă, adăugați 200 de g de brânză halloumi tăiată cuburi și un cățel de usturoi. Amestecați din când în când și lăsați-o până când se rumenește, aproximativ 5-6 minute. Scoateți brânza din tigaie și adăugați 100 de g de roșii sherry tăiate cubulețe. Lăsați-le la călit timp de 2 minute, pe urmă adăugați conopida. Condimentați cu sare și piper și lăsați-o să se gătească timp de 5 minute. Pe urmă, stoarceți jumătate de lămâie și mai lăsați la gătit 2-3 minute. La final, adăugați pătrunjel proaspăt tocat și puneți brânza înapoi în tigaie. Lăsați 2 minute pe foc să se combine aromele între ele. Opțional, puteți să serviți cușcușul de conopidă cu puțină nucă măcinată, semințe de rodie și câteva frunze proaspete de mentă. Nu uitați să vă abonați la acest canal și să distribuiți rețeta și prietenilor voștri. Eu am fost Claudiu Vaida și până data viitoare vă doresc toate cele bune!